În cadrul acestei lecții vom vorbi despre operații cu segmente. Ne propunem să calculăm lungimea acestui pod, astfel încât să se încadreze perfect între cele două insule. Știm că poziția insulei din stânga este la minus 100. Am măsurat această poziție cu ajutorul acestui plan pe care l-am poziționat la z-100. De asemenea, știm că insula din dreapta este poziționată la z-100. Distanța de la minus 100 la 0 este de 100, iar distanța de la 0 la 100 tot de 100. Astfel aflăm că distanța dintre centrele celor două insule este de 200. Știm că diametrul insulei din dreapta este de 140. Astfel aflăm că lungimea razei este de 70. Acest lucru putem să-l măsurăm cu ajutorul a 70 de cubulețe. De asemenea, știm că diametrul insulei din stânga este de 150. De aici obținem lungimea razei de 75. Astfel, putem să obținem lungimea podulețului scăzând din lungimea totală de 200 lungimile celor două raze. Obținem rezultatul final de 55. Observăm că, într-adevăr, podulețul se încadrează perfect între cele două insule.